bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a lăsat o amprentă de neșters asupra fanilor săi, dar ceea ce nimeni nu se aștepta a fost plecarea sa neașteptată. Într-un act pe care nimeni nu l-a prevăzut, actorul și-a luat rămas bun de la scenă cu aceeași eleganță cu care și-a captivat publicul ani de zile. Plecarea sa nu a fost zgomotoasă sau dramatică, ci mai degrabă un rămas bun tăcut, aproape ca o lovitură de rachetă de tenis. Ferm, direct și lăsând sentimentul că mai sunt multe de spus, dar fără timp sau spațiu pentru cuvinte inutile. Acest rămas bun, în simplitatea sa, a lăsat o urmă de întrebări fără răspuns. Racheta pe care Halil Ibrahim o ținea în mână în timpul filmărilor și interviurilor sale a devenit simbolul acestei încheieri. Într-una dintre ultimele sale apariții, a apărut cu o rachetă în mână, un gest care, deși aparent inofensiv, a arătat clar că era ceva mai mult în joc. Tăcerea din jurul acelui moment purta o melancolie evidentă. Ochii lui reflectau nu doar oboseala anilor de muncă, ci și greutatea unei decizii care, deși personală, avea să-i afecteze profund pe toți cei care îl urmăriseră și admiraseră atât de mult timp. Mulți fani credeau că revenirea lui Halil Ibrahim era iminentă. După mai multe speculații despre viața sa profesională și personală, părea că actorul trecea printr-o transformare, dar în loc de explozia mediatică la care se aștepta toată lumea, ceea ce a sosit a fost o retragere subtilă. Cu racheta în mână, Halil Ibrahim a lăsat în urmă tot ce construise, dar nu înainte de a face cunoscut faptul că, în ciuda a tot, dragostea fusese întotdeauna o constantă în viața sa. Prin mijlocul tăcerilor și privirilor, a devenit clar că acest adio nu a fost doar profesional, ci și profund emoționant. Unii susțin că decizia lui Halil Ibrahim a fost influențată de factori personali care încă nu au fost dezvăluiți. Zvonurile despre o relație care nu fusese niciodată confirmată public au început să circule puternic și, deși Halil Ibrahim nu a comentat niciodată pe această temă, părea că retragerea sa nu a fost doar un răspuns la presiunea profesională, ci și o modalitate de a proteja ceea ce a mai rămas din viața sa privată. Poate că dragostea își găsise locul în inima lui și acesta a fost motivul dispariției sale din lumina reflectoarelor. Mass media a încercat să descifreze misterul din spatele acțiunii sale, căutând în gesturile sale finale un indiciu despre semnificația acelei ultime imagini publice. Unii au sugerat că era o metaforă pentru viața sa. Mereu în mișcare, mereu jucând pe terenul faimei, dar acum gata să-și lase jocul baltă, să-l lase baltă și să treacă la ceva mai mare. Alții credeau că acțiunile reprezentau emoțiile sale reprimate, ca și cum ar fi fost pe cale să dea o ultimă șansă pentru a se retrage definitiv din viața publică. Între timp, rețelele de socializare au fost inundate de mesaje de rămas bun. Fanii, deși întristați, au împărtășit amintiri ale momentelor lor preferate cu Halil Ibrahim. Totuși, ceva în acele mesaje părea diferit. Exista o urmă de resemnare, un sentiment că adioul era definitiv, că nu va exista o a doua șansă. Halil Ibrahim, omul romanțelor de dragoste de la televizor și al iubirilor imposibile, se retrăgea acum pentru a face loc altor povești, deși numele său avea să continue să fie menționat, iar și iar. Unii dintre cei care i-au fost apropiați în ultimii ani, cum ar fi colegii de muncă și prietenii apropiați, au remarcat cât de rezervat devenise Halil Ibrahim. Aceeași persoană care odinioară era cunoscută pentru disponibilitatea sa de a vorbi și de a împărtăși momente personale acum rămânea distantă, cu ochii ațintiți asupra viitorului, dar fără a etala ceea ce gândea sau simțea. Racheta din mâna lui era un simbol al acestei distanțări, ca și cum ar fi fost gata să taie legăturile cu o lume care, oricât de incitantă, nu îi mai putea ocupa locul central. Nu era un act de rebeliune sau confruntare,
ci mai degrabă o decizie personală introspectivă. Halil Ibrahim, mereu atât de concentrat pe proiectele sale, părea acum să-și acorde prioritate păcii interioare, distanțându-se de frenezia medie și de controlul public constant. Aceeași pasiune pe care o afișase în fiecare dintre rolurile sale părea acum îndreptată spre viața sa privată, spre ceva ce era dispus să protejeze cu orice preț. Și, deși nu a spus-o niciodată deschis, scandalul a devenit o amintire tăcută a faptului că viața lui luase o întorsătură. Pe măsură ce speculațiile s-au intensificat, adepții lui Halil Ibrahim au început să se întrebe dacă dragostea sa fusese unul dintre motivele retragerii sale. Zvonurile despre o relație secretă, niciodată confirmată, au reapărut cu o vigoare reînnoită, iar imaginea lui Halil Ibrahim cu scandalul în mână sugera că era poate gata să lase în urmă faima și angajamentele profesionale în favoarea unei vieți mai liniștite și mai private. Indiferența lui Halil Ibrahim față de zvonuri nu a făcut decât să amplifice misterul din jurul retragerii sale. Impactul plecării sale nu a fost doar profesional, ci și emoțional. Slatircoglu, una dintre persoanele cele mai asociate cu el în ultima vreme, părea, de asemenea, să se distanțeze de lumina reflectoarelor, urmând o cale similară cu cea a lui Halil Ibrahim. Cei doi împărtășeau o legătură specială și, deși nu a fost niciodată confirmată oficial, publicul a continuat să aștepte cu nerăbdare o posibilă reconciliere, deși plecarea lui Halil Ibrahim a arătat clar că această posibilitate se estompa cu fiecare zi care trecea. Coechipierii lui Halil Ibrahim, la fel ca fanii săi, au simțit și ei golul lăsat în urmă de absența sa. Racheta nu mai era un simbol al competitivității sau al succesului, ci mai degrabă o decizie luată printr-un proces dureros, în care Halil Ibrahim a decis să părăsească scena publică pentru a se dedica a ceea ce își dorea cu adevărat: să găsească pacea. Poate că nu a spus-o niciodată cu voce tare, dar acțiunile sale au vorbit pentru el. De-a lungul timpului, tăcerea lui Halil Ibrahim a devenit o formă de autodefinire. Fără interviuri, fără declarații, doar o rachetă în mână și un rămas bun la fel de subtil ca viața sa privată. Ușile care odinioară păreau deschise pentru el au rămas acum închise și, deși numele său a rămas recunoscut, umbra plecării sale a rezonat în fiecare colț al industriei. Faima pe care odinioară o îmbrățișase era acum în urmă, lăsând loc unei vieți mai liniștite. Este posibil ca plecarea sa să fie doar temporară, ca Halil Ibrahim să se fi retras pentru a se reconecta cu ceea ce contează cu adevărat pentru el. Dar, în acest moment, mulți încep să creadă că adioul său ar putea fi mai definitiv decât se aștepta cineva. Cu fiecare mesaj împărtășit, cu fiecare amintire retrăită, ideea că Halil Ibrahim a părăsit ecranul pentru totdeauna pare să devină mai tangibilă. În cele din urmă, povestea lui Halil Ibrahim este cea a unui om care și-a ales propriul drum. Fără fanfară, fără dramă, doar o rachetă în mână și dragoste în inimă. Poate că nu vom ști niciodată toate motivele din spatele retragerii sale, dar un lucru este clar: acest adio, oricât de tăcut, a lăsat o amprentă profundă asupra tuturor celor care l-au urmat și l-au iubit. Pascali